Bun venit la un nou episod. Astăzi vom deschide cele 6 big box-uri, ia uitați. Avem aici. Și avem aici la Trophy Road încă 200 de energy. Așa că mai întâi dați subscribe și like și like. Și după aia, acum ne vom deschide cele 6 big box-uri. Ia, să vedem. Nu e de brawler. Nici aici nu e de brawler. Ia, nici aici. Da, o să pun pe acest. Bell. Nici acum cred că nu-mi dă. Nici acum tot 30. Sunt pe grup. Și doar acesta. Ultimul. Nu mă uit. Hai mă, nimic. Fii de bune. S-a făcut o grămadă de quest-uri. Am luat un skin nou. Ia uitați. Dacă vă întrebați la ce oră filmez, 6:53. Unde e, mă? Prostul, să mă fie pe bronz, m-am dus. Nu mai știu la care era. Să ți stau. Bun. Este 625 damage. Range V1, damage 1300. Road speed fast. Next. Da. Ia uitați. Vă arăt o schemă. Dacă luați pe baby. Uite aici. Nu știu dacă știți schema acesta. Uite că vă arăt acum. Haide mai rapid. Miau. Ce-mi plac astea.